Bună! Mă numesc Alex și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. De data asta vom juca pe telefon. Am aici mape, multe mape. Da, mi le-am dezinstalat de pe o aplicație Super CBP 2,5. Nu știu ce e asta. What the fucking... Priviți și voi. Nu știu ce e aici, dar mă rog. Wow. Mansiun și Stronghold. Eu nu știu ce naiba caută aici. Dar acolo ce? Bă, dar e numai lavă, uite, lavă în stânga, uite, lavă acolo, lavă aici, lavă dincolo. Uite că aici am hopa, piurile, nu știu ce. Bă, dar n-am cum să trec de lava aia. What the fuck? Bă, ați văzut, fraților? Deci aici era lavă, ok? Aici, pe drumul ăsta era lavă, vedeți? Unde sunt toate indicatoarele astea. Și eu am luat nisipul ăsta de aici, am dat un nisip de aici și lava a dispărut și a apărut brusc indicatoarele astea aici, toate aici. What the fucking... Hai, le luăm pe toate. Fii atent, cred că cu astea e inventarul plin de indicatoare. Ce e aici? What the fuck, ce tare e ăsta. Uite, 16. Village, Big Campy, Sporting Studio, Bison. Ce e aici? Sporting Studio. Nu prea știu dacă filmez bine, dar mă rog. Closey. Bă, ce tare e ăsta. The fuck. Ce tare e mapa asta. Eu nu știam că există astfel de mapă. Stai să scriu aici. Opa. Ei. Hai, bă, stați un pic. Alexuț 323. Așa mă cheamă pe mine. Alexuț 323. Indicatorul 1. Bun. Deci citiți ce scrie. Da. Alex 323. Indicatorul 1. Stați un pic, că n-am văzut ce e cu nisipul ăla acolo. Ce e cu nisipul ăsta, frate? Ce asta? Nu! Lavă! Super watching! Lavă. What the fuckings? What the fucking... Ai. Deci m-am băgat în lavă și după aia m-am băgat în apă. Wow! Ce tare am găsit în cufărul ăsta. Dar stai că mai ies cufere, foarte multe. Pun pe mine astea. Da, bun. Dar e ce tare e mapa asta. Acum cum trec? Oare? Ia. Și dacă sar acolo îmi pierd toate lucrurile și mor acolo. Nu aici, acolo. What the fucking... Bun, hai să trecem. Nu cred. You dead. Stai, unde-i drumul ăla pe care am mers?
Uite-l aici. Bă, și aveam armuri. Deci ce tare e mapa asta, frate. Și cam la nisipul de acolo era un nisip. Și aici, pe unde merg eu, era lavă. Și am la nisipul ăla să fac nisip. Pe unde am mers? Pe aici, parcă am mers, da, pe aici. Da. Și mi-am pierdut lucrurile, nu mai știu, prin lava aia. Da. Haideți să vedem ce e aici. Stai să vedeți cum pică lava. Uite. Uite cum pică lava aici. What the fuck, what the fuck? Vine lava, vine lava. Ce să fac? Vine lava, mă, vine. Wow, ia priviți-o. Aoleu, eu plec de aici. What the fuck? Doamne, deci... Nu cred. Ce tare e mapa asta, frate. Adică am o aplicație și de pe aplicația aia mi-am instalat mapa asta. Știi? Ia aici ce domnie sau e? Mamă, dar și aici ai lavă? What the fucking... Mamă, unde-i ieșirea aia proastă? Doamne, vine lava peste mine, unde? Nu știu unde e ieșirea, băi, uite-o acolo, uite-o. Uai. Deci eu nu mai merg pe aici în viața mea, lasă-mă în pace. Că eu nu mai merg pe aici. Bun, hai pe alt drum. Doamne, dar nu cred ce tare e mapa asta. Deci nu cred. Scări. Ori pe unde duc scările astea, nu știu. What the fucking paturi. Stai un pic. Go please, hey here. La. Luăm și noi un pat? Da. Eu știu ce mai facem pe aici. Ce fraier ar pune asta? Deci, ia uitați-vă. Fii atent, deci, ia uitați-vă să-mi fac o poză de profil. Uite așa. Fii atent, deci, e un tablou acolo. Și de sub tablou e o lavă. Ce prost ar pune chestia aia, Doamne. E ciudat. Dacă vreți să vă uitați la episodul 2, scrieți Minecraft cu Alexuțu. Episodul 2. Sezon 1. Da? Ăsta e Minecraft cu Alexuțu. Scrieți pe YouTube Minecraft cu Alexuțu, episodul 1, sezon 1. Da? Și la 2. Bun. Da, îi bine, o să fac episoade și cu GTA, cred. Nu știu dacă o să fac și cu GTA episoade. Nu știu pe unde merg, printr-un tunel. M-am băgat și-o pe aici, nu știu. Nu știu de ce m-am băgat și-o pe aici. Nu uitați să dați un like, să dați comentarii și nu uitați să subscribe și nu uitați să vă abonați. Ok. Bun. Dar nu cred ce tare mapa asta. O să vă arăt și o... Cum se numea, frate, aia? Aplicația de unde mi-am luat asta, mapa asta. Bun, hai să ieșim de tot din tutorial, să vă arăt totul. Uite, fac acolo chesturi. Băga mea și piciorul. Fii atent câte chesturi, frate. Fii atent, le vedeți acolo, uite-le. Aici unde sunt eu cu degetul. Uite și aici, uite. Uite și aici unde sunt eu cu degetul. Le vedeți? Wow! Ce tare, un sat acolo jos. Hai să mergem. Deci... What the fucking... Nu cred ce tare mapa asta. Uai. Uite un chest. Uai, ce tare e mapa asta, bă. Uite un chest. Oare pot să ajung la el? Nu cred. Bă,
chestule. Lava. Ah, e tutorialul ăla. Bun. Ah! Era să cad în lavă. What the fucking... Deci nu cred, tare-i tutorialul ăsta. Ok. Ce e acolo făcut din lemn? Nu știu. Încerc să nu mă urcam un pat la mine și... Și what the fuck? Dacă pierd patul, pierd tot. Bă, dar știi... Casa aia a luat foc acum. What the fuck? Ok. Deci... ok. E paranormal aici. Îs chesturi. Da, îs chesturi. Da, mă rog. Hai să săpăm pe aici, că să nu mai vină lava pe acolo. Ok. Hai că pe aici nu vine lava, dar... Bun, dacă s-a nisipul ăsta de aici, vine lava de sus. Și mai bine să pe aici ca să iau chestul. Chestul... Ok, se descarcă rău de tot. Ok, revenim cu episodul 2. O să revenim cu episodul 2. Wow! Găsesc chest. Că mi se descarcă telefonul, are 4% și... Da, nu mai pot să mai țin mult. Bun, sper că v-a plăcut, nu uitați ce v-am promis, like, subscribe, coment și nu uitați să vă abonați la seria mea. Vă aștept la episodul 2, unde o să facem mai multe. Până atunci, rămâneți cu Alexuțu, numele meu, Alexuțu 200, adică 323. Ne vedem în episodul 2. Bye, bye!